Salutare, dragi tovarăși, și bine ați dat click la un nou videoclip. Astăzi, ignorați faptul că sunt în pijamale, astăzi a sosit timpul să mai fac un mic upgrade la PC. După cum puteți vedea, dacă țineți minte căștile astea, le-am de vreun an, s-au făcut varză, le-a trecut vremea, văd că am mai găsit unele mai vechi, le-a trecut și ăstora vremea. Astăzi facem un mic unboxing, că mi-am luat două jucării noi. Un controller de la Hama, că tot apare W2K20 și poate o să încerc și niște FIFA pe canal, vedem, și piesa de rezistență, cum dracu s-o țin, așa, așa, și piesa de rezistență, mă, zici că când la chitară aici. Hai să încercăm să facem cumva unboxing-ul, sigur o să iasă un video de căcat, așa că mai bine dați dislike-ul de acum și ieșiți de pe clip. Bă, deci efectiv mă simt ca și Codrin la primul său, de ăsta cum se cheamă, ofrande. Hai să desfacem aici frumos, deși nu prea am ce să tai. Niște scoci de tăiat, uite aici. Da, nu o să fiu un om prea îndemnatic, așa că dacă cumva o să existe diferite accidentări, o să fie tăiate la montaj, că n-am voie cu prea mult gor pe YouTube. Așa. Hai, bă, forță! Bă, asta e mai complicat decât credeam. Hai, acum vă fac un truc de magie. Fiți atenți. Oare ce se află în cutie? Aici, mă simt ca și cum aș deschide butonul de YouTube. Bun. Hai să vedem ce avem aici. Nu prea cred că se vede. Dar deschide-te, mă, ca lumea. Nu vreau să deschide. Bun. Una bucată tastatură, văd că este cu fir, deci nu o să trebuie să mă duc la 12 noapte după baterii. Este cu luminițe, o să o aprindem să o vedeți imediat. Nu trebuie cu pun asta. Că am primit ceva instrucțiuni aici, cum dracu se folosesc astea. Cui trebuie instrucțiuni? Ce asta? Să mor tu! Hai că am garanție, pe asta o păstrez. Le dau foc și apoi încerc banii pe ele. O grămadă de folie. Wow, dar e mișto rău. Dacă nu, vă las link. Hai să vi-l arăt așa. Deși nu cred că se focusează. Focusează-mă. Las că trebuie să mă întorc așa. Hai, mă, focusează. Bun. Avem aici o frumusețe de mouse. Sper să reziste la câți pumni o să dau în el după ce o să mor pe CS. Firul pare a fi suficient de lung. Ia, știți cum vă puteți da seama dacă vă ajunge un cablu? Pentru ce periferice aveți? Nu, nu stați să măsurați la riglă cât ca vă trebuie. Se face frumos așa un nod și după aia vedeți după aia dacă stați să caut ceva pe aici să încerc. Hai că merge lustra asta aici. Nu încercați asta acasă. Bun, minunate noastre aventuri cu cutia asta nu s-au terminat. Încă o bucată de carton nu ne trebuie. M-am lovit singur la deget. Hai să iau asta. Ceva pentru care... Așa, motivul pentru care am vrut eu în mod special să îmi fac niște upgrade-uri la periferice este aici. Hai, mă, focusează-te. Și mai avem ceva aici. Bă, da, am făcut o mizerie aici, bă, moară maică mea. Mă simt ca Naruto, parcă aș avea acum un scroll cu Kagebu și Nojutsu. Nu, ăsta da covor. Pe ăsta pot să-l folosesc pe post de mochetă în baie, la cât de mare e. Și cred că e mai lași decât cât am eu și în asta la birou. Dar nu e bai. Ia să pun așa, se focuseze puțin. Bun, și mai avem o jucărie de scos din ambalaj. Hai să folosim din nou Shadow Dagger-ul. Sper că nu o să mă țin în circuit. Ai, deja era aici mai un scos de tăiat. Ăsta era pus la mișto. Bun, și acum ultima jucărie de scos din ambalaj. Hai că pe asta reușesc să o scot din ambalaj fără să mă chinui jumătate de oră să caut tutorial. Fac. Mai întâi văd, pe lângă piesa de rezistență, văd că avem și o carte. Instrucțiuni de folosire a unui fucking gamepad, ceva ce n-am nevoie, tot o să caut pe net tutorial, dacă de imbecil sunt. Cu cutia asta o să aprind focul probabil. Frumusețe aici de gamepad. Hai să văd cât de lung este cablul, că trebuie să-mi ajungă până în capăt acolo. După cum se poate vedea, mufa de USB are un fel de prezervativ așa pe cap. A, de asta da, prezervativ, asta nu se rupe. Era să zic că o să am nevoie de el, dar e prea mic.
Acum nu știu ce dracu să fac, să strâng toată mizeria sau să le montez? Hai, lasă-o dracule, montez mizeria mai târziu. A, deci de pe ăsta schimb culoarea, deci. Pac, roșu, cred că este un fel de mov, albastru, arată mișto și ăsta, roz, bombon și roșu. O să las așa pe roșu că arată bine. Hai să vedem tastatura cum o să lumineze. Are niște butoane pe deasupra, dar cine dracu știe, uite ăsta cu steaua s-ar putea să fie. Nu, bine că nu sterist. Cum pornesc cu astea? După niște lupte seculare care au durat aproape 10 minute, am aflat cum trebuie să aprind tastatura. S-a apăs aici.